Am revenit la știri. Antreprenorii prahoveni au venit cu propuneri legate de regionalizare la sediul Camerei de Comerț și Industrie din Ploiești. Atât autoritățile locale cât și cele centrale, dar și investitorii au fost aduși la aceeași masă pentru a dezbate una dintre cele mai controversate teme de la această oră. A fost pus la punct strategia de dezvoltare a regiunii și s-a discutat despre impactul politicilor fiscale asupra mediului de afaceri. De ce aceste reuniuni pe regiunile actuale? Pentru că noi, cei de la Guvernul Național, am dat seama că oamenii de afaceri simt nevoia să comunice în mod real cu oficialitățile locale și centrale. La Camera de Comerț și Industrie Prahova, reprezentanții mediului de afaceri, ai administrației locale și ai guvernului s-au întâlnit pentru o mai amplă dezbatere pe tema regionalizării. Ideea de regionalizare pleacă în primul rând spre dezvoltare. În favoarea dezvoltării și nu numai, sunt foarte multe probleme legate de fiscalitate, de legislație fiscală, de birocrație, de recuperarea TVA-ului și așa mai departe. Sunt probleme pe care la fiecare întâlnire de acest gen pe care cel puțin noi ca și Camera de Comerț și Industrie organizăm, sunt probleme care se ridică de fiecare dată, dar probabil că nu ajung unde trebuie, pentru că problemele continuă. Investitorii caută împreună soluții. Când se vorbește de regionalizare, se vrea o siguranță a faptului că va exista o comunicare înainte de a se face bugetările. Dialogul, pentru că în România nu avem un dialog real. Să sperăm că aceste manifestări se vor repeta. Avem în plan pe 20 iunie să fim în Brăila pentru toată regiunea sud-est. Încercăm să aducem la cunoștința autorităților locale faptul că existăm, faptul că există consorții regionale, că există pacte locale de dialog social, toate, pacte regionale, care au fost niște instituții de dialog social create pe bani europeni și că a venit vremea acum să ne adunăm și să găsim soluții împreună. A doua temă dezbătută la Camera de Comerț și Industrie a fost impactul politicilor fiscale asupra mediului de afaceri. Știm că sunt foarte multe probleme și sperăm ca prin semnalele de alarmă care se vor trage din nou să se poată rezolva cel puțin câteva din aceste probleme extrem de complexe și de dure cu care mediul de afaceri se confruntă. Adică import-export global este 12 miliarde de euro și adică foarte multă. E foarte importantă Italia pentru România, însă este și foarte importantă România pentru Italia. Investitorii așteaptă, odată cu regionalizarea, o mai bună organizare și pentru afacerile lor, măsura începând de la legislație.